În acest videoclip vom încerca să aflăm care a fost originea poporului tătar, origine ce se dovedește a fi complexă, implicând un amestec de influențe turcice și mongole, cu rădăcini care se întind în Imperiul Mongol și Hoarda de Aur. În realitate, descendenții tătarilor, adică populația Imperiului Feudal Mongol și a tuturor celor 4 ulusuri ale genghizizilor, nu sunt doar bulgaro-tătari, ci și în primul rând mongoli, turci, manciurieni, chinezi, iranieni, arabi, caucazieni, ruși, fino-ugrieni, etc. Tătarii, ca nume, se referă la o serie de popoare vorbitoare de limbă turcică, care includ tătarii de pe Volga, tătarii de pe Lipca, tătarii siberieni. Dar nu includ tătarii din Crimea. Majoritatea tătarilor trăiesc în Rusia, formând majoritatea în Tatarstan, precum și în țări precum Polonia, Lituania, Belarus, China, Kazahstan și Uzbekistan. Tătarii crimeeni trăiesc în Ucraina, Bulgaria, România și Turcia. Inițial, etnonimul tatar se referea la Confederația Tătară. Această confederație a fost în cele din urmă încorporată în Imperiul Mongol când Genghis Khan a unificat diferitele triburi de stepă. Din punct de vedere istoric, termenul tătari era aplicat oricui din vasta masă continentală a Asiei de Nord și Centrală, cunoscută pe atunci sub numele de Tartaria, un termen care a fost de asemenea confundat cu Imperiul Mongol în sine. Mai recent, termenul a ajuns să se refere mai restrâns la grupuri etnice înrudite care se autointitulează tătari sau vorbesc limbi numite în mod obișnuit tătare. Poporul tătar nu are rădăcini etnice comune. Printre strămoșii lor se numără hunii, bolgarii, chipceachii, nogai și alte popoare care își au originea în timpuri străvechi, bazându-se pe culturile diferitelor triburi și popoare scitice și de altă natură. Formarea tătarilor moderni a fost într-o oarecare măsură influențată de popoarele ugro-finlandeze și de slavi. Este neștiințific să încerci să găsești puritate etnică la bolgari sau la unii tătari antici. Strămoșii tătarilor moderni nu au trăit niciodată izolați. Originea tătarilor antici este strâns legată de istoria stepelor eurasiatice, în special de regiunea Mongoliei și Manciuriei și de ansamblul complex al triburilor turco-mongole, mai exact ca loc geografic de origine, stepele de la nord de China, Mongolia de est, Manciuria și regiunea râului Onon. A existat, se pare, un grup etnic inițial, un trib mongolic sau paramongolic, menționat pentru prima oară de chinezi în perioada Tang, 618-907, sub numele de Tata, care însemna barbari. În cronicile chineze, Tangshu, Tata este menționat ca un trib periculos din nord-estul Imperiului, implicat în raiduri, în alianță cu turcii Göktürk sau împotriva lor. Deși mai târziu tătarii va deveni un nume generic, triburile tata antice erau probabil mongolice, înrudite cu ceea ce va deveni ulterior Confederația lui Temujin, Genghis Khan. Inițial ei au fost ostili clanului Borjigin, familia lui Genghis Khan, care în cele din urmă i-a supus violent în jurul anului 1202, fiind asimilați în Imperiul Mongol. Ei au fost în relații de rivalitate cu chinezii, dar și cu alte popoare nomade, cum ar fi Xiongnu, Göktürk și ulterior mongolii. Marele zid chinezesc a fost ridicat ca protecție față de invaziile tătare.
După cuceririle lui Genghis Khan secolul XIII, termenul tătar a fost aplicat de europeni și musulmani la întreaga armată mongolă și la popoarele cucerite de ea, inclusiv mongoli, turci, chipceaci, triburi turcice islamizate din stepă. În acest context, termenul tătar a fost denaturat și generalizat în vest pentru a desemna toate popoarele invadatoare din est, de la Volga la Carpați. În secol VIII, triburile sub numele de tătari sunt înregistrate în statul Chimac, care a existat în Siberia de vest, între râul Irtâș și munții Ural, în Kazahstan și Asia Centrală. Acest stat a jucat un rol semnificativ în formarea națiunii kazahe și a națiunii turcilor, tătarilor siberieni. Aceștia din urmă s-au autointitulat apoi după numele locațiilor, iar în secolele 19-20 au adoptat etnonimul de tătari. În a doua jumătate a secolului XI, Mahmud Kashgarli, în lucrarea enciclopedică Divanul Lugat-ite Turc, enumerând popoarele turcice, indică faptul că tătarii se aflau lângă kirghizi. El scrie că turcii cei mai apropiați de Bizanț sunt Besenios, mai departe fiind Cipciachii, Oguzi, Yemek, Bașchirți, Basmili, Cai, Iabac, tătari, kirghizii. Kirghizii sunt cei mai apropiați vecini ai Chinei. Istoricii ruși și cei din vestul Europei au numit tătari toată populația din Ulusul Giuchi, Hanatul Kipchak. Mai târziu, studiind estul până la Oceanul Pacific, i-au adus pe toți non-rușii din est la acești tătari, chiar și pe oroșii paleoasiatici care trăiau vis-a-vis de insula Sakhalin, cercetătorii ruși i-au numit tătari, de aceea și zona a fost numită tătar. Această înțelegere a situației ar putea fi acceptată pentru recunoașterea poporului sub denumirea de tătari din Hanatul Kipchak. În practică, Hanatul Kipchak nu avea condițiile necesare pentru a forma un etnos uniform din populația sa multilingvă și multietnică. Cel mai mare grup dintre tătari sunt de departe tătarii Volga, originari din regiunea Volga-Ural, Tatarstan și Bașcortostan din Rusia europeană, care din acest motiv sunt adesea cunoscuți și sub numele de tătari în limba rusă. Aceștia reprezintă 53% din populația Tatarstanului. Limba lor este cunoscută sub numele de limba tătară. Începând cu 2010, se estima că existau 5,3 milioane de etnici tătari în Rusia. Pe măsură ce studiul popoarelor estice a progresat, cercetătorii au ajuns să realizeze că tătarii din Hanatul Kipchak erau formați din mai multe etnii cu etnonimele lor, dar nu au încetat să folosească și denumirea colocvială generală de tătari și au început să o aplice cu definiții constând în autonume sau nume de locuințe ale acestor popoare: tătari abacani, tătari azerbaijanieni, tătari barabini, tătari bașchiri, tătari bulgari, tătari bugiachi, tătari voguli, tătari kirghizi, tătari cumic, tătari turcmeni, tătari uzbeci, tătari hakas, tătari circasieni, etc. Deși vorbesc și limbi aparținând diferitelor subgrupuri Kipchak, studiile genetice au arătat că cele trei grupuri principale de tătari, Volga, Crimea, Siberia, sunt aparent fără legătură și, prin urmare, formarea lor a avut loc independent unele de altele. Cu toate acestea, este posibil ca toate grupurile tătare să aibă cel puțin parțial aceeași origine, în principal din vremea Hoardei de Aur. Cuvântul tătari a denumit diverse popoare în diverse perioade ale istoriei și a depins adesea de naționalitatea autorului cronicilor.
Astfel, călugărul Julian, un ambasador al lui Bela al IV-lea, regele Ungariei la Cumani în secolul XIII, a legat etnonimul tătari cu cuvântul grecesc Tartaros, care înseamnă iad sau lumea de dincolo. Unii istorici europeni au folosit etnonimul tătari în același sens în care grecii au folosit cuvântul barbari. De exemplu, pe unele hărți europene, moscoviții sunt denumiți tătăria Moscovei sau tătăria europeană, în comparație cu chinezii sau tătarii independenți. Semnificația etnonimului tătari în secolele 16-19 a variat foarte mult. Damir Iskakov scrie următoarele: în caganatele tătare formate după prăbușirea Hoardei de Aur, cuvântul tătari desemna în mod tradițional reprezentanții clasei militare, adică oameni care au jucat un rol cheie în răspândirea etnonimului tătari pe vastul teritoriu al fostei Hoarde de Aur. Civilizația tătară, sau mai degrabă turco-tătară, s-a format pe baza culturii de stepă, care a definit aspectul Eurasiei din cele mai vechi timpuri până la începutul Evului Mediu. Creșterea vitelor și a cailor au determinat natura economiei și a modului lor de viață, alături de locuințe și îmbrăcăminte, și au asigurat succese militare. Invenția șeilor, a săbiilor curbate, a arcurilor puternice, tacticile de război, ideologia tengristă și alte realizări au avut un impact extraordinar asupra culturii mondiale. Ar fi fost imposibil să se colonizeze teritoriile eurasiatice întinse fără o civilizație de stepă, ceea ce dă naștere meritului său istoric. În continuare să încercăm să aflăm ce spun sursele chinezești despre tătari. Pe lângă determinarea evenimentelor propriei istorii, încă din cele mai vechi timpuri, sursele chinezești au menționate diversele popoare care trăiesc la nordul și nord-vestul Imperiului Celest, adică în Asia Centrală și în regiunea care este acum Mongolia și vecinii săi. Sursele sunt pline de înregistrări ale conflictelor cu aceste popoare, clar de la începutul istoriei Chinei. Prima mențiune sigură a vecinilor nordici ai Chinei poate fi găsită în inscripțiile de pe cărțile oracolului Yin. Inscripțiile de pe cărțile oracolului Yin, cunoscute și ca oracolul oaselor, apar în perioada dinastiei Shang, aproximativ 1600-1046 înainte de Hristos, mai precis în a doua jumătate a acestei epoci, în special în perioada Anyang. Aceste inscripții, numite Jiaguwen, sunt cele mai vechi forme de scriere chineză cunoscute și au fost gravate pe oase de animale, în special omoplate de bovine și pe carapace de broască țestoasă, folosite în ritualuri de divinație. Ele oferă informații valoroase despre viața religioasă, politică și socială a dinastiei Shang. Eseurile istorice chineze antice ulterioare, precum Shujing, Chunqiu și altele, menționează următoarele triburi și popoare: Guifang, Hunyi, Xunyu, Xianyu, Xirong, Di și Hu, care trăiau în nordul și nord-vestul Chinei. Dovezile existenței acestor popoare în eseuri sunt extrem de rare și episodice. Evenimente datate constant din istoria Asiei Centrale au început să fie înregistrate în surse chineze abia din perioada Han încoace, când stepele Mongoliei moderne și teritoriile sale învecinate au fost controlate de poporul pe care chinezii îl numeau Xiongnu sau hunii orientali în istoriografia rusă. Fondatorul istoriografiei chineze, Sima Qian, 135-67 înainte de Hristos, se referă la nomazii care locuiau în Asia Centrală în secolele 7-6 înainte de Hristos, ca fiind Sirong sau Di. Termenul Hu le-a fost aplicat mai târziu. În aceeași epocă,
Tribul Sirong de munte sau Donghu, barbarii din est, locuia stepele Mongoliei interioare și Manciuriei de sud, precum și în ramurile Marelui Lanț al munților Khingan. Triburile nordice erau participanți permanenți la viața politică a statelor chineze antice, fie luptând împotriva lor, fie alăturându-se coalițiilor de state aflate în război între ele pentru o remunerație. Sima Qian prezintă o descriere vie a stilului lor de viață barbar și a structurii sociale. Xirong sau Donghu nu erau uniți politic, toți erau împrăștiați prin văi, fiecare grup având o căpetenie proprie și nu reușeau să se unească. Sursele menționează că triburile Xirong și Donghu semănau mei, însă aceștia se ocupau în principal de creșterea animalelor. Se mută cu animalele lor dintr-un loc în altul pentru a obține suficientă iarbă și apă. Nu au o reședință permanentă, ei locuiesc în iurte rotunde, a căror ieșire este orientată spre est. Mănâncă carne, beau cumii și își fac hainele din țesături colorate de lână, nu practică succesiunea ereditară și au un șef pentru fiecare tabără. Comunitatea lor este formată din 100 până la 1000 de iurte. Toată lumea, de la cel mai în vârstă până la cel mai inferior membru al comunității, își paște vitele și are grijă de proprietatea sa, pe cont propriu, nu se ajută unii pe alții. Ei urmează sfatul femeilor în orice privință, abordează singuri problemele militare. Războiul este de o mare importanță pentru ei. Potrivit unui martor chinez, Xiaong, din secolul VII înainte de Hristos, superiorii păstrează simplitatea în relațiile cu inferiorii lor, în timp ce inferiorii îi servesc pe superiori din sinceritate și loialitate. Războiul și raidurile de jaf sunt un aspect important al stilului lor de viață. Conform spuselor unui nobil chinez din secolul VI înainte de Hristos, barbarii din nord prețuiesc bogățiile și neglijează pământul. Cuvântul bogății înseamnă aur, jaspis, pânză și mătase. Cu toate acestea, chiar și atunci când regatele chineze mai mici erau mai slabe, Xirong nu le-a amenințat niciodată. Acțiunile militare, cadourile, mita către căpetenii sau comerțul puteau opri sau limita raidurile nomazilor. Chinezii au avut numeroase ocazii de a vedea avantajele cavaleriei barbare în confruntările militare și uneori au împrumutat haine și arme de la inamicul lor. Conducătorul chinezilor Zhao Wuling a domnit între 325 și 299 înainte de Hristos, a schimbat tradiția și a început să poarte haine barbare, să învețe să călărească și să tragă cu arcul. Cu toate acestea, Wuling, la fel ca alți conducători, s-a bazat mai mult pe ziduri lungi de apărare și fortificații de-a lungul graniței decât pe o armată de câmp. Totuși, chinezii au reușit nu numai să oprească expansiunea Xirong de-a lungul granițelor lor, ci și să le cucerească teritoriile. Primele dovezi în acest sens datează din 623 înainte de Hristos, când Mu, conducătorul statului Qin, a atacat Xirong pentru a cuceri 20 dintre regiunile lor. Strămoșii tătarilor moderni nu au trăit niciodată izolați. Dimpotrivă, aceștia s-au deplasat activ, amestecându-se cu diverse triburi turcice și non-turce. Pe de altă parte, fiind nevoite să-și dezvolte o limbă și o cultură oficială, structurile statale au contribuit la amestecarea activă a triburilor și popoarelor. Acest lucru este cu atât mai adevărat cu cât statul a avut întotdeauna funcția importantă de a fi un factor vital în formarea etniei.